Pe data de 6 decembrie 2025, ora 2, urmează să se redeschidă vechea secțiune de Assassin's de pe serverul Addicted 2, care a primit un foarte mare update la versiunea 1.21. Odată intrați pe secțiune, puteți vedea mai multe NPC-uri unde fie vă puteți vinde lucrurile pe care le-ați strâns pe server, fie vă puteți vedea statisticile de pe această secțiune. La NPC-ul principal de pe această secțiune puteți vedea comenzile utile, puteți să vedeți alte lucruri care sunt pe această secțiune, puteți să vedeți exact un mic tutorial cum vă puteți juca pe această secțiune, iar totodată aveți și categoria de top, unde puteți vedea exact jucătorii cu cele mai multe puncte, cele mai multe ucideri și totodată cei mai mulți bani de pe secțiune. Odată ce ați părăsit safe zone-ul, se va activa automat și funcția de PvP, iar tot ce trebuie să faceți este să mergeți la cufere de pe hartă pentru a colecta iteme și cât mai multe resurse. Ceea ce vă mai pot spune este faptul că primii 3 jucători de la Top Points vor beneficia de premii în bani reali și totodată de cupoane de reducere pe care le pot folosi pe shop-ul nostru. Te așteptăm și pe tine sâmbătă pe data de 6 decembrie la ora 2 să te distrezi pe secțiunea noastră alături de tovarășii tăi și de ce nu să câștigați premiile pe care vi le-am menționat anterior.